Acest program este susținut de Aqua Carpatica, gustul purității. Invitatul meu de astăzi este primul milionar român post-decembrist. A dat lovitura după Revoluție cu celebrele sucuri de la dozator. Este căsătorit de aproape 40 de ani cu aceeași femeie și are două fete de care este tare mândru. Cum a reușit totuși să aibă și să facă atâția bani un băiat plecat de la țară? Ce are el și alții nu au? Care sunt marile secrete ale unui milionar? Mai ascuțit la vorbă ca un bisturiu? Încercăm să aflăm astăzi chiar de la sursă. Dragi prieteni, în platou se află efervescentul și unicul Cornel Tăbăcar. Pe o scară de la 1 la 10, cât de fidel i-ați fost soției? Pot să iau 5 de să trec la asta? Pe ce dați bani? Eu? Da. Hai să spun pe ce dau. Pe fete. În negustorie, în afaceri, nu ai cum să fii cinstit, dar să fii corect. Ne-a dat. Ne-a dat țiței la jumătate de preț pe fluj de gardă. Cum mă numeam eu la televiziunea locală? Cum? Gospodin Cărtușchi. Cea mai solidă investiție. Astăzi, așa. Nu e nici apartamentul, nici altele, nici aurul. Este ceas. Dacă n-ai cumpărat cu un leu și n-ai vândut cu doi, ești mâncat. I-au auzit pe ăștia, ah, decât într-un palat nefericit, mai bine într-o coceabă fericit și cu iubire. Ce vorbești, mă? Am fost de la care se mă cheme Cornelius sau Cornel cu doi de L. Cum ziceau pe ăștia, John, Michael, Pete. Pentru că tabacărul. Și ce dacă? Bună ziua, bine ați venit. De ce râdeți așa? Bine l-am găsit. Pentru că prezint foarte frumos. Frumos. Ce? Prea frumos sau? E adevărat. Nu, foarte frumos. E adevărat ce am spus în intro. Da. Păi mă ridicam și plecam dacă începe cu asta. Asta da. Spuneam în intro că... Ce ați avut dumneavoastră în plus față de alții? Draga mea, dacă o luăm pe partea asta serioasă, da. Vreau să le răspund la toți ăștia care mă înjură. Mă, n-auzi, nu înțelegeți că n-a fost cu securitatea, tăticu și mămica sunt învățători, că mi-au zis unii, primul tatu și mătă au fost securiști. Da, mă, zic, au avut secure de aia de tăia lemne. Draga mea, în afacere am învățat și eu în America. Așa. Trebuie să ai talent. Ca în orice, și ca să cânti manele, și ca să joci fotbal, și ca să fii Horatiu Mălăele, trebuie să ai talent. Uh-huh. Negustoria e o chestie care se face cu talent. Bun. Doi, să muncești. Lăsați-mă cu boptore, cu cie. Doar când apuci. Dacă apuci. Dacă nu apuci, nu apuci. Trei, să fi vrut bunul Dumnezeu să-ți dea și nițică minte. Să-ți dea. Și ca un numitor așa comun, nu prea le-am avut eu cu aritmetica, să ai noroc. Draga mea, dacă n-ai noroc, le ai pe astea. Ajungi sus. Da. Director, n-ajungi să fii tu acolo, ăla. Unu. Da, să fii stăpânul tău, practic. Da, de, bravo, bravo, e deșteaptă. Deci, ce se întâmplă? Una e să fii pe locul unu, doi, trei, pe unul. Și alta e să fii peste, să fii unic. Vorba ta. Dom'le, fiu stăpânul meu, prăvălia mea. Eu închid, eu deschid. Trebuie să ai noroc. Păi și norocul ăsta, cum îl atragi? Nu, norocul ți-l dă Doamne. Doamne. El ți-l dă. Dacă ești tolomac, rămâi cu el. Nu știi ce să faci cu el. Bravo. Dacă tot Doamne, că toate vin de acolo, ți-a dat și nițică minte, îl folosești. Și îl simți că e de noroc.
Nu e vorba de loto, de... Da, vorbim da. De norocul în viață. De exemplu, v-am mai spus și fac crucele. Băi, nene, dozatoarele alea, să-ți dau un exemplu. Păi, dar eu le-am adus în 91, în toamna lui 90, am pus deștul pe ele. Bă, dar le-au mai văzut 1000 de emigranți, în sensul de români stabiliți afară, da. Care au venit în țară după Revoluție. Și au adus oamenii, eu îi admir, mașini de făcut clătite, ții minte. Da, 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 tot felul. Erai copil. Au adus tot felul. De ce, doamna, mie mi-a sărit asta în față? Noi. Și vreau să vă spun, iartă-mă, bă, nene, aveam aici în creier ceva. De câte ori beam o băutură răcoritoare bună, na, ne-am dus și noi cu... Bă, dă și mie un p***. Dă și mie un p***. Nu știam noi de altele. Și... Băi, frate, era un articol în flacărea care a zis așa, SOS, băuturile răcoritoare. Așa. Și după ani de zile am zis lui maestru Păunescu, maestre, să vă dea Dumnezeu sănătate, că de la vorbele astea mi s-a tras mie bucata asta de noroc. Doi, astea toate le-am pus la unul, toate. Toate, da. Doi, riscul dat. Ai sânge în instalație. Curaj. Și riști, ghini. N-ai sânge în instalație și nu riști, du-te acasă, bă, băieti, băi. Du-te acasă, băi. Du-te, du-te. Fă-te șef de autobază. Hai. Da. Dumneavoastră ați văzut acele dozatoare în aeroport. Nu, în aeroport. Vă întorceați din Canada. Da, să vă spun și cu Canada asta. Bă, nene, eu am stat 9 zile. Și am spus lui Alina, dar de ce să stai aici? De muncit nu mă apuc eu să muncesc peste ăștia, pentru ăștia. Tu ești cu școala deja. În 9 zile am băgat copiii la școală. Una la creșă, era grădiniță, da, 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 mă rog, da. Nu mai. Ai la altă la școală, cu tare. Eu ce să fac aici? Și la aeroport am văzut o bâzdăganie de-asta. Noi nu văzusem. Nu exista. Nu exista. Și nu văzusem nici paci pe în jur. Că eu mai servisem niște țări socialiste. Nu văzusem. Nu era. L-am văzut și am zis, să mor tu. Și m-a rugat pe ăla, brei, zic, eu am venit ca țăranul mai devreme, dracu, dacă pleacă avionul mai devreme și eu nu știu, zic. Iartă-mi și mie cum mergea asta, uite. Apeși pe un buton. Sunt de la România, cu tare. Ia, bă, am avut noroc. Da. Că ăla a fost comunicativ, că putea zică, hai, hai, Rasel, pleacă de aici. Și mi-a arătat, uite, face așa, face așa, face așa. Pe spate era o plăcuță de aia așa, ți-o minte ca acum. Așa, parcă era bătut pe Hrigul, da, da. Și acolo era firma Telfax. Apăruseră faxurile. Ea vorbiți voi, mă. Voi nici nu știți, erați copii, cum ne bucuram noi de fax și mie nu puteam să-mi explice nimeni cum era cum vine hârtia asta din America. De auto. A trimis-o la... Peste ocean, așa? Doamne ferește! Nu știți, copii. Ei, și după aia am dat lui Alina și ea mi-a zis, tată, vezi că la 1 noiembrie e un târg. Cu de-astea. În avion, înapoi. M-am dus, le-am văzut, am riscat, am luat vreo 4 bucăți. Au costat mult alea 4 bucăți atunci, mai știți, mai țineți minte? Acum ce, să dau din casă? Eu vreau să dați din casă, n-ai acum cum. Să vreți și dumneavoastră. N-ai He, și am luat, dar m-am înțeles cu nenea ăla, iarăși, nu știu, cu talentul meu, cu ștocărea la asta, să le facă la 110. La 220, ele erau pe 110. După aia zic, bă, nene... Adică să aibă volum mai mare? Nu, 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 bă, la priză, mamă, la curent. A, la priză, la curent. La curent. A, de... Da. Și în, așa am zis, bă, nene, nu... E greu de spus pașii aia la început. Da. Că mergi ori becăind. Da, pe încercate. Că altfel... Da, mai rău. Mai rău, pe pipăite, pe dacă vrei. Pipăite. Da. Am citit o declarație de-a dumneavoastră că a spus că numai cine nu vrea în România nu face milioane. Cum da? E posibil așa? Etena. Uitați-vă, eu vreau. Așa. Spuneți-mi cum. Nu am loc să întorc, dar ți-a spus eu. Păi, băi copii, eu am spus-o și o repet. Uitați-vă la draci ăștia de copii, maneliști, bambaliști, ce așa. Sunt ei. Uite, bon foc ăștia, frădăi. E unul de la are... Drag de la de copil, șapte, eu admir să știi da. Că văd că lumea
A, lumea bună, știi? Așa. Mare, mă, la mii pe oricine muncește. Și dacă e manelist, și dacă e inginer, și dacă e artist, în primul rând să fie ceva, draga mea. Uh-huh. Să fie român. Iată, eu nu-i vor dacă patriot, astea sunt cuvinte mari. Eu am zis, bă, noi și așa suntem o țară amărâtă, la capătul pământului nu știe nimeni. Bă, dacă și noi ne mai dăm la tiflă, n-am făcut nimic. Și am ținut, și asta o spun și nu mă interesează, am ținut de treaba asta că să rămân. Pe Titanic, știu. Să știi că n-a fost nici canadianul Lupește, nici. A fost un român. Și au scris și ziarele din America și din Austria, din Germania și din România. Un român. Și să vă mai spun două chestii. Asta e o treabă de familie. Așa. Fata mea cea mare e cu arta, are una din primele 10 galerii din New York, mă rog. Da, știu. I-am zis de la început. Bine, nu că i-am zis eu, că ea știa această chestie a mea, a noastră, în neam. Uh-huh. Știți cum se numesc galeriile lui fiicei mele? Cât gă? Catinca, Tăbăcaru, Galerii. Ha? Uh-huh. Te vezi pe ăștia ai noștri, unii, până America, antică. Vorbești, bă, antic, antic de la Brașov. Catinca, Tăbăcaru, Galerii. E așa. Ailaltă mică are propria companie, a fost și în Forbes, desenează că de mică mâzgălea, ca să zic așa, și a făcut costume de baie, acum face și altele. Compania se numește Tăbăcaru Swim. Nu puteai să zici costum de baie, că nu înțelege ăla. Da. Dar a lăsat numele de Tăbăcaru la companie, cum și asta e Catinca Tăbăcaru, Tăbăcaru Swim. Punct. Și zic aia, Tăbăcaru. Și ce dacă? Draga mea, eu n-am fost de la care se mă chema Cornelius sau Cornel, cu doi de L, cum cheamă pe ăștia, John, Michael, Pete. Enrique, hai mă zic să mor tu că ești Pete, lasă-o drept. Deci, nu-mi plac ăștia. Sigur, omul poate că a vrut, dom'le, eu am prieteni. Să se integreze mai ușor. Da, sigur, nu. N-am nimic cu ei. Dar pe mișto căreală, deci eu am un prieten bun, care îl cheamă Simion. Așa. Bă, a făcut ce a făcut, se numește Simon. Simon. Ce mă faci, bă? Băi, Cornele, nu e așa că tu care ești, cum ai zis tu, draga mea, propriul tău stăpân, te duci la senator și zici, hei, Gică, băi, eu nu pot, băi, eu am acolo și altfel. Da. Și eu trebuia să fiu dailor, Simon. Bine mă, ești tu, Simon. Ce să-i zici? Și mai e o chestie, care asta o vezi în cele 49 de legi ale puterii. Așa. E o carte care s-a epuizat. Da, știu cartea, da. E acolo un articol pentru care în oricare altă țară din lume ar fi fost retrasă. Când zice dușmanii trebuie să-i anihilezi psihic și iartă-mă și dacă poți și fizic, dar aia nu e zău. Și atunci mi se pare că în altă ediție au revenit cu... Adică cartea este atât de dură încât te învață că în negustorie, în afaceri, nu ai cum să fii cinstit, dar să fii corect. Și care e diferența? Păi... Care e diferența? Da. Spargem o bancă și împărțim corect. Aha. Adică nu ești cinstit, ai spart o bancă. Am înțeles. Dar am împărțit banii jumătate de o corectitudine exemplară. Sigur, este un exemplu. Am înțeles, ca da. Să dăm așa la televizor. Dom'le, nu-i nimic, deci, haideți să vă spun. Eu am cumpărat mult din fostele republici, nu, eu am o boală asta cu țările mai mici. Da. Deci, eu, tu știi, eu m-am concentrat pe Asia Centrală. Uh-huh. Uzbekistan, Kyrgyzstan, Tajikistan, de-astea mici acolo și într-un loc. După aia am făcut treabă în Caucaz, Tbilisi, Azerbaijan, Erevan, așa. După aia du-te în America Centrală, de unde sunt de 23 de ani. De-aia sunt mândru de... Pui acolo și a Costa Rica. Și zici, Honduras, Nicaragua, de-astea mici. Foarte ușor să faci afacere acolo. Dar trebuie să fii atent. Niciodată pe fața pământului nu vei ști de fapt cât a costat un produs. Și atunci, Gică, ai grijă cum îl iei. Și mai ai o singură soluție dacă vrei să-ți acoperi cheltuielile. Cumperi cu un leu și vin cel puțin cu doi.
Dacă n-ai cumpărat un leu și n-ai vândut cu doi, ești mâncat. Asta este, ca să zic așa, bă, dar nu-i cinstit să iei cu un leu să vinzi cu doi. Nu mă interesează. Cu mai mult să vinzi chiar. Da. Dar unde e partea corectă? Eu le iau cu un leu, îl vând cu doi, dar mâncați-ți gurișoara ta. Bă, dacă nu-i cristal, dacă nu-i bună, dacă nu e bun și ieftin, fac rău, fac urât. Când mă vedeți voi așa de, aoleu, e ce rău, nu numai de gură. Da. Auziți? Vă rog. Cu cât bani poți să faci o afacere care să meargă? În România mă refer așa. Aceea? Da. Cu cociuc? Da. Depinde. Păi depinde. Așa ziceți-mi o afacere, așa să vedeți că mâine se apucă. Deci tot eu nu să pot să vorbesc decât eu nu sunt un producer, cum zic ea. Eu nu sunt un producător. Nu sunt, nu mă pricep ni să pun două ace unul lângă altul. Da, da, aveți viziune. Dotreșos. Știu și din străină. Deci eu iubesc acel motto al marilor companii care spun așa: eu produc, tu mă vinzi. Mm-hmm. N-ai să vezi că Mercedes-ul vinde el de la fabrică. Nu, nu, nu. Ați văzut? Dealer, reprezentante. Da, da, da. Eu produc, tu mă vinzi. De ce? Eu sunt, zice lumea, un bun negustor. Mm-hmm. Bă, nu mă pune să pun eu roșii în solar, că nu știu. Dar trebuie să ți le vând, tata. Păi nu mai există roșie pe fața pământului ca a mea. Nu mai există! Ți-o vând, nu mă pune să o fac. Și atunci, în negustoria asta pură, ca să zic așa, da, trebuie să fii corect. Acum, asta e o treabă de principiu. Eu nu fac negustorie de asta de jambaș. Eu n-am vândut niciodată cal cu dinți falși. Cu... Nu, nu. A fost negustorie bună. Și repet, bun și ieftin. Noi suntem negustor la a patra generație, chiar dacă tăticul a fost învățător, n-a trăit el din salariul de învățător. A avut și pom fructifer și țuică și stup de albine. Și cum era la țară? Ce face Leonardo DiCaprio? Ce face? Nu știu. L-am cunoscut, l-am văzut o dată. Că n-ai, eram română după Titanic. Da, da, da. Când, deci, ca orice om... De stilul meu, că e un stil. Așa. Am și eu niște porumbe, păsărele, sticleți. Am. Și unul dintre ele a fost cu Titanicul. Da. Bună. Mă lase. Aveați o pasiune. Aoleu, titanism, am scris. M-am dus la ei la New York. Draga mea. Bunene, când am văzut că o să se facă... O să se refacă acest traseu al Titanicului? O să se refacă traseul și asta cu Balmoral. Așa, uite, așa îmi făcea mâna. Normal, s-a dat schema, cabine, cu tare. Și erau două apartamente. Singure, luxury, apartament, nene, ca acasă, nu cabină de aia. De... Era spațios? Uftiți? Spațios, zic. Două dăi. Așa. Baie cu cadru, pe vapor. Uh-huh. Un balcon de la uriaș, televizor, sufragerie, băutură, refill, adică bei două guri, venea ăla, îți umplea sticla înapoi. Nu, dumne, mare! Apartament! Super, da. Așa. Și era 50 de mii. La care nevastă mea ce s-o crezi. Du-ți bre de aici. Asta voiam să vă întreb, cum ați convins-o. Știți cum am convins-o? Te iau și pe tine. Așa și? Da. Ia, a, ce dacă mă iei, gata? Gata, e de acord. Și al doilea a fost oprit pentru Leonardo. Dom'le, la 12 și un minut, noaptea, când s-a pus în vânzare, bam! Am pus cartea de credit, o aveam încărcată, tot pregătit. Și a apărut acolo, bingo. Deci n-a apucat să rea cineva care ar fi putut să leasă, știți? Da. Și nu știu de ce, că na, nu ni s-a spus nici nu așa, de ce Leonardo n-a venit și la comemorare. Și noi, deci, acest vapor, vorbim, acest vapor a urmat nu la minut, la secundă, traseul așa cum a fost. Deci noi am fost și deasupra epavei, exact la ora, noaptea, când s-a... toată tragedia.
Ei bine, el ar fi trebuit să fie. N-a venit decât la îmbarcare. Ne-a salutat, ne-a cutare. A stat o noapte pe vapor, noi am plecat dimineața, în apartamentul celălalt. Așa ne-am și cunoscut. Și erați perete în perete cumva? Nu, față în față pe coridor. Deci era coridorul ăla aia și erau cine două. Cine era în apartament? Singur? A venit singur. Bine, noi am sperat că vine cu elicopterul, mă rog, da. Lume. Acum, pentru că pe vasul original, pe Titanic original, cabina, cum ar veni a mea, a fost al lui Astor, marele milionar, și ăștia de la restaurant și toată lumea spunea Mr. Astor. Când au auzit că-s român, eu n-am spus, ce canadian, ce costarican, ce american, român. A părut foarte exotic. Rumenian? Yes! Și erau ăștia, că știi că niște mari publicații și-au trimis oamenii pe vapor. Da. Și le-au plătit cabină, da, așa. Facă... Toată ziua erau după mine. Nu pentru că eram eu cu ochii așa, că eram în primul rând că aveam cabina. Deci să nu fiu corect, aveam apartamentul și în al doilea rând era român. Și apoi i-ați cucerit și prin felul noastră de a fi așa exuberant, da, carismatic. Pentru că la restaurant, de exemplu, era de ăsta, suedez, știi, te duceai și îți luai. Eu m-am dus, venise un kelner, Mr. Astor, da? Ia vină mă la mine. Păi, eu nu știu, $5, $10. Da. Adu-mă de acolo. Păi nu, că trebuie să vă alegeți ce doriți. N-am zis, nu, că am încredere în gustul tău. Ia? Ia, mamă, ce important era el. Adu-mă încoa să mâncăm. Să-mi vrăjea la gol. Și, mamă, veneau babilii. Așa. Erau niște femei în vârstă, îmbrăcate în negru ca pe vremuri, care avuseseră bunici. Deci ele în vârstă, bunici, le ducem în 1912, care s-au prăpădit. Și stăteau la cabină, acolo, șase în cabină, ca la tren. Da. De-alea etajate, sau da, patru, sau mă rog, chiar două. Și veneau pe coridorul ăla și auziseră și ele. Și așa, putem să vedem și noi apartamentul? Să vedem cum e posibil să fie un apartament pe un vapor? Da, veniți, frumos, da, să dusese vesel. Da. Acum, cum vă împărțiți noastră anul? Adică, când stați în Costa Rica, când veniți în România, acum v-am prins în România, da, facem acest din teren. Greșeală. Din greșeală ați ajuns. De ce nu prea mai vreți să veniți pe aici? Nu-i vorba de... Eu? Doamne ferești, cum să nu vreau? Vreau! Hai mă, mamă! Deci, eu stau la Republica de Costa Rica când e frig rău aici la voi și da, în Europa și în lume. Ok. Și ne-a rupt iarna asta cu o căldură. Serios. Și te rog frumos să vizualizezi. Da. Cum era eu la televizor, sunt pe vreo 37 de grade, în cap, în soare, văzând niște munți de zăpadă pe la New York, pe la Românica, atunci stau când e foarte, foarte frumos acolo. Bun. Am și treabă. Ai, nu o luăm așa. Nu sunteți într-o vacanță continuă. Dar nu sunt deloc. N-am cum, nu-mi place, draga mea, noi ne cunoaștem. N-am cum să stau eu așa aproastă. Așa. Și după aia eu până când nu fac eu așa o chestie. De exemplu, acum de când au luat chinezii Cohiba, e voie să pronunțăm? Da, zic. Așa. De când au luat trabucurile ei, le fabrică, da, și mecheresc din Cuba. Pentru Cuba, nu, o luăm invers. Zice. Trabucurile Cohiba din Cuba au căzut din cauza sancțiunilor. Ok. Și vânzarea s-a dus de-a berbelacul. Deci au venit chinezi. Le-au luat. Le plătesc frumos în valută. Dar cea mai mare parte se duc în Asia și în țările arabe. Uh-huh. Este o cerere, dacă ți arăt pe telefon, să te uiți pe site, Cohiba Siglo 5, $120 una. Vai, vai. Vai, vai. Dar și acolo sunt ca și în România. Ia ca ea, patriot. N-am eu treabă cu baba asta. Eu, Costa Rica. De ce? Are tutun foarte bun. Și light. Vă jur, aseară, nu mai târziu,
un senator care îi mai aduc eu așa, zice, vreau de aia de la tine, n-am eu treabă, jur, mă vede acum, domn senator, nu vreau cohiba, nu vreau de astea, vreau de la tine, aia din Costa Rica, bine că e numele meu, e altceva, da. Și care e mult mai light, mai slabă, da, și mai parfumat. Hey, am zis, bă, ce le trebuie la bombardierii mei din România ăsta? Și... ce fac ei? Fumează treabă ca aiurea. Le pun pe Facebook. Și cum trebuie să fie? Uite așa. Și am făcut une de la grande peste Churchill. Da. Grosiere așa. Ok. Le-am pus emblema mea și... da. Se vând. Da. Bine. Din, încă o afacere. Da. Bunuță. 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 Dar câte afaceri mai aveți acum? Cât de diverse sunt afacerile pe care le aveți? Stați puțin. Noi ne ținem de asta ale noastre cu fierăraia. Cu trenuri, cu recondiționări, cu modernizări, cu... Măi copii. Deci că vorbeai de noroc și vorbeai de să-ți bagi nasul. Deci, într-o noapte... un ministru, nu îi dau numele, okay, că nu ne interesează. Bun. După 2000, ca să... da. Așa? Deci, băi, Corele, m-am tâmpit, nu mai pot, nu mai pot, numai și numai reclamații. A, eu eram cunoscut că adusesem, nu știți voi, adusesem baterii de-astea, asta pot să zic, gheață, din Germania. Bun. Care fuseseră, care se puneau pe trenuri, pe vagoane, după aia am adus baterii pentru bineri. Țineți voi minte, vreo 10.000 de așa... cu încărcătoare, cu tot. Asta ați început să faceți după ce ați terminat cu sucurile. Eu am vândut în 1994, iar pe Grus l-am vândut în 96. Gata, era mult pentru mine, mă depășea. Și atunci l-am vândut la Fondul Român-American și eu mi-am văzut de treaba mea. Cu altele am înființat Tracica. Și ați vândut bine atunci? Da. Bine rău. Da. Mai știți de cât? De 3 ori, de 4 ori? Cu... păi, în primul rând, trebuie să-i dai o valoare. O, da, valoare a unui, păi... afaceri, o apreciezi tu. Da. N-ai... de exemplu, bine, tu vinzi televiziunea asta mâine. Că ce? În, păi, numere, nu e a mea. În numere astea, nu zic, în numere astea. Da. Și asta fac 14 lei. Dar și tu trebuie să vinzi marca, trebuie să vinzi succesul, exact, trebuie să te vândă și pe tine. Da, da, da. Și atunci ai zis, bă, mie dăm 4 milioane. Bă, astea nu fac, ți-am spus, mult de 14 lei nu fac. Dar iei 4 milioane pe aia. Dau un exemplu. Am înțeles. Așa și cu aia, mamă. Bun. Și m-am dus pe fierăraie de asta nemțească. De ce? Toată lumea, la Revoluție. Să moară ăla, să moară ăla, să moară ăla. Ce vrem? Eu mă lasă-i, bă, pe aia din frunte. Luați-i voi. Da. De exemplu. Dau un exemplu. Nea Gigi Stoica. Care îl cunoșteam de la Prahova, a fost șef de secție, după aia a ajuns prim-secretar, eu vă spun, mare dreabă, după aia a ajuns viceprim-ministru. Uh-huh. Iar l-au dus prim-secretar și la Revoluție era ministru, MAGF se numea, ministru aprovizionării și gospodăririi fondurilor fuse. La Revoluție. Ok, da. Și dumnealui, după Revoluție, da, s-a cerut la pensie. A fost un simplu ministru, n-a avut implicații de niciun fel. Da. Sigur că își lua câte o pe stradă, bine, lume nebună. Și știi ce am făcut eu? L-am luat la mine. După aia, era Neamișul Moraru, domnul ministru Moraru. Piticu-i spuneam. Era scunduț, așa. L-am luat la mine. Ia tot. Tot. Pe asta aveți nevoie de oameni care se pricep în domeniile lor. Așa zici consilier. Ce vorbim? Le-am luat mașini cu șofer. Ce vorbești? După aia pe domnul Avram. Ioan Avram a fost reprezentantul meu la Moscova și după aia reprezentantul meu în Tbilisi. Pentru Caucaz. Marele ministru Ioan Avram. I-am și la Moscova ce ați făcut? Păi stai. Hai să ne înțelegem. Da, acolo când zici tu că m-au declarat ăștia primul șmecher din România... Da. Primul milionar român. Să dea Dumnezeu. Eu am visat un cal alb și am zis, bă, gata, o punem. Și la târg, păi sta. Deci, bă, noi am fost la primul tipco. De-mi ziceau ăștia, zic, domnule, și pui așa, faci așa, dregi așa. Știa, nu știa nimeni. Și atunci am invitat. Eu, dacă am fost în turism,
Eu îi știam pe toți șefi locali, da, ai Inturistului. Toți erau o lecuță, ca ghebe, o lecuță, așa. Așa. Hai, bă, veniți încă la târg. Am să vă arăt ceva. Bă, venit, urmă. Fete frumoase, este. Mâncărică, este. De ce să nu vină? Și au venit băieți. Și din Uzbekistan, și de la Moscova, și din Tbilisi, și de la Leningrad. Dar șmecheria din mine l-am adus și pe producătorul de dezodori. A fost frumos, a fost bine. Și atunci n-a mai fost nevoie de nu știu ce garanții de credit. Bă, nu vedeți că merge. Bă, n-ați fost aici cu mine. Dați, nu-i vreau de credit, dați-mi cu plată la 90 de zile, nu știu. N-am atâția bani, nici nu se pune problema. E, vreau să spun că așa cum ai zis și tu, să mă iertați, la sfârșitul târgului și când s-a încheiat luna iunie, eu am fost declarat înaintea lui Viorel. Ofticos ca taramă. Păi cum mă te-a pus pe tine? Ce să fac, mă, Viorele, na? Dacă e mai frumos ca tine. Un băiat extraordinar. Și așa am fost eu declarat. Mă rog, oameni de treabă pe vremea aia. Dar nu era rău, tracă asta, nu. Ori eu eram omul care așa, și bine, e bine așa, bun așa. După aia tu nu știi că eu am făcut la un moment dat un parfum. Nu știam de asta cu parfumul. Dar mergi la reciclare, dragă. Păi, ia, ziceți. Da, mamă. Și aici ați vrut să faceți afacere, adică și în zona asta? P-am făcut-o, stai, deci, uite, n-am acis să vă arăt poze de la târg. Așa. În care eu am prezentat parfumul TK2, adică TK2, da. Adică era un, este un parfum pe piață TK1. A, da. TK1, bun. Și era mod asta, așa. Și la Toronto cineva mi-a recomandat un alchimist de ăsta, așa? Da. Care le avea cu parfumul, lucrase cu și ăla a zis, dom'le, dăm 6 luni și îți fac un parfum. Și am zis, băi, meseuri, el era din Montreal. Zic, băi, meseuri, uite cum facem. Aș vrea să semene cu sicheiul ăsta. Facem. Și a adus el, nu știu, esență din Bulgaria, nu știu ce a făcut. Treaba lui. Cam scos parfumul. L-am desenat, am luat sticlă de nu știu unde, capacul din China, mă rog. Și vă arăt poze. L-am dat, mă, și la ziar. Să vedeți, cu prima plancardă, aia mare, când intrai în târg, era sticla mea mare, așa uriașă, cu tichei tu. De unde? T, K, de la Trasica. Da. Și doi, am vrut eu să nu fie sticlei oameni, tichei tu. Da, mă, asta mă, e o chestie, strategie de marketing. Și, am avea și de alea mici, dar am dat la copii, deci dădea oia și... E șantioane din alea. Da. Vale. Și a fost și asta un succes, o afacere. Frumos, rău, l-am vândut pe Uzbekistan după vreo 2 ani. Deci, practic, eu nu știu dacă a fost vreo zonă din asta... 49 care... de afaceri independente am făcut. 49. Diferite. Diferite. Păi, 49, ziceți, le-am păcăit. În zona Horeca ați făcut ceva? Ce? Nu le-am. Repet, eu nu știu să conduc un hotel sau un restaurant. Așa. Nu le-am. Aici nu. În primul rând, dacă zici, uite, e șefa de hotel frumoasă ca tine, s-a terminat. Păi ce faceți dacă ești? Păi nu știu, aia-i. Și atunci mai bine... manipulează. Mă manipulează, da. Pierdeți tot. Și pierdeți tot. Nu le-am, nu le-am. Dar dacă îmi zice hotelul ăla, băi, Neacurele, băi, nu poți să mă vii și pe mine acolo în Custărică să-mi aduci și mie 400 de turiști, îi aduc. Uh-huh. Dar nu le-am eu să... S-a stricat chiuveta, să... nu cu mine. Dar care e afacerea care v-a plăcut cel mai mult? Domnul, să râdeți. O să râdeți. Eu în 1991, v-am spus, de la lovitura lui Pește de Stat, așa, cu Sașa, de la Leningrad, ne-am dus acolo. Și a aflat Sașa că președintele Sovietului vrea să facă așa cum a făcut Saddam în Irak. Adică să dea... Era o foamete extraordinară în 91 în Rusia. De ce? Pentru că ei nu mai aveau de la fostul caier. Da, știu că eu sunt din Republica Moldova. Așa. Și știu ce s-a întâmplat după destrămarea URSS-ului. Bravo, jale! Și ce am făcut? A zis, domnule, face că dă energie contra mâncare. Cu singura
condiție, energie la jumătate de preț. Uh-huh. Așa a făcut și el în Irak. Dar trebuie să-i aduci mâncarea la preț de cost. Nu pui și tu. Și el îți dă energia la jumătate de preț și tu trăiești din jumătatea ailaltă. Bun. Mă rog, ne-am chinuit noi, Adrian Pintea, directorul meu din Canada, zice, șef, eu zic că fugi de cartofi. Am să mor tu. Mă rog, n-am, era un băiat deștept, intuitiv. Haide, mă, ne-au trimis. Și de unde luați fulgile? Din Canada. Mare producător, de la McCain. Dau de astea că nu știți voi să duceți sau în Canada să cumpărați cartofi. Și am adus un sac de 5 kg. I-am invitat. Bine, am asumit, deci așa de ușor. Sașa, săracul. Da, bine, intuiesc. Da, să lea cu primar, să nu e așa. A venit Nea Cornel extraordinar. Da. Bă, erau ca mii, să reușiți să mă întâlniți cu persoanele care au decizii. Ai, sunt niște să ai oameni, să ai... Da. Da. Și atunci am adus și am rugat o doamnă de acolo, așa, o babușcă din aia, a pus aia cu lapte, cu unțeamă, un piure foarte bun. Și a zis, zice, eu pot să-ți dau petrol. Deci să dați fulgi de cartofi și să vă dea petrol. La vremea aia, pe verificatea, era 90 de dolari barilul. Și el mi-l dădea nouă cu 45. Și zic, să-și. Și eu, petrol, mă, nu ești dravă. Așa. Cui vindem noi petrol din Lenira? Păi vinde la o firmă finlandeză, nu știu ce. Aha, s-a dus el acolo, a vorbit cu reprezentantul, băi, Gigele. Tu vrei să mai vinzi? E bine atunci. Uite, în contractul tău cel mare, bagăriți-l și de la noi. Adică va fi o factură pentru 9.000 de tone de la tine și pentru 3 tone de la noi. Și tu voi le cumpărați la același preț. Am mâncat și el acolo niște fulgi de cartofi. Un piure bun, da. Un piure bun. Bun. Și ne-a dat. Ne-a dat chiței la jumătate de preț pe fulgi de cartofi. Jur. Râdeau ăștia în România. Ai, bă, răcurele, batale, cu tău, vezi fulgi de cartofi. Ce să fac? Și am vândut. Deci, desfințarea Uniunii Sovietice. Da. Păi stai, că nu era așa. Desfințarea Uniunii Sovietice s-a făcut pe 31 decembrie 1990. Bau! Legea asta cu pe jumate și nu știu ce a reușit să o ia președintele Sovietului până la 1 aprilie. Chiar dacă erau rupți de, da, de așa. Deci eu vândusem până la 31 decembrie 86 de containere. Dar nu câștigai mult la un container, să știi. Era 17.000, atât. Uh-huh. Repet, nu din cartofi. Da. Din petrol, din pește. Da. Și-a mai vândut după aia 13. S-a făcut de 100. Uh-huh. Dar, între timp, când e atâta, m-am împrietenit cu aia de la McCain, din Canada. M-am împrietenit cu Peter McCain. Să uite, acum să traduci. Cei care făceau fulgi de cartofi. Care erau cea mai mare familie de bogătași din Canada, care aveau... Nu știu, mii de, nu, ferme, uriașe. Ferme, da. Erau mechei, așa. Și el am zice, Cornel, uite, vine producția nouă, cartofii noi. Uh-huh. Și ne-au rămas de asta toamnă în silozuri foarte mult. Și nu avem unde să-l punem pe ăștia noi. Noi ne-am gândit, zice, să facem o donație la cubanești. Canada are relații foarte bune cu Cuba. Uh-huh. Dar, zice, le-am cerut prețul pe transport, adică pomană, dar vii și-o ei. Și ăia n-au bani să plătească transport. Dă-mi-le pe mie. Dă-mi-le că îți dau eu pe transport și îți dau și un ban onorific, să nu fie donație, așa, da, prin firma din Canada. Și am luat vapor. Și l-am adus la Leningrad. Mai de cap. Saci de aia de 10, de 25 de kg. Lua lumea cu sacul, punea sus pe mașină. Tu știi, dacă zici că ești din zonă, cartofii și varza și cele mai căutate. Da, căutate. Draga mea! Cum mă numeam eu la televiziunea locală? Cum? Gospodin Cartoșchi. Bă, nu glumim. Domnul Cartof. Gospodin Cartoșchi. Da. Mă rog, ne-am văzut de treabă, dă-i cu tecurile, dă-i cu tare, eram de-abia, ce eram, 92, nu? Și în toamnă
s-a întâmplat același lucru. Cred că, nu știu, tot ai copil, dar părinții îți pot spune că și în toamnă producția de cartofi în zona aia a fost la pământ. La pământ. Uh-huh. Erau disperați, erau pur și simplu, venea foamea. Da, a fost o perioadă grea. Da. Ei, și vreau să spun și închei că s-au făcut iarăși cartofi în Canada, iar n-aveau un să-i pună și a mai adus un vapor. Și au dat și la Moscova. E, atunci de la Moscova, prin Gazprom, am luat gaze și am dat în România în ideea în care Gazprom o dădea cu un preț și o dădeam nițel mai mic. Deci România avea trei prețuri la vremea aia. Ce produceam noi, de la Gazprom și de la mine, puțin mai ieftin. Și ca să încheiem într-un mod tineresc, într-un elan. Atunci, și e și acum, duceți-vă, nu vă oprește nimeni. Este un bulevard nou, făcut pentru un cartier nou, da, care ei au zis Cornel Prospect. Știi ce înseamnă? Da. Bulevardul Cornel. Iar la teatrul la care eu am sponsorizat mult, Teatrul de Comedie din Leningrad, unul dintre teatre, se numește Cartoși. Și personajul principal este un tip așa, într-un cartof. Ce tare! Frumos. Foarte frumos, frumos, foarte frumos. Asta îmi place. Da. Dar ziua are 24 de ore. Da? Da. Nu am știut. Cum reușiți? Nu să aibă 24 de ore. N-auzi, brei, că le are toate de muncă. Nu vreau să dormiți cât dorm eu. Nu, eu nu. Dar acum n-ați început să dormiți mai mult? Hai, ba, da, ba, da, ba, da. Dorm și eu 6-7 ore, două n-ai bine. Lasă-l, mă, cu somnul. Că eu dorm, dar pornește bursa pe coasta ailaltă. Nu, na, hai, zi cu ziua asta de 24 de ore. Păi 24 de ori, când atâtea povestiți și câte ați făcut și ați fost 49 de afaceri. Păi și cum reușiți? Păi spuneți-ne ca să... Mai bine întreabă-mă cum am crescut fetele astea. Păi vă întreb și de fete, neapărat. Cum am... Păi asta e că... Dar nu prea ați stat lângă fete, dacă... Băi, ce vorbe? Ia întreabă acum pe fii mea. Țineți minte, eram la Leningrad. Și i-a luat cu dumneavoastră peste tot sau cum? Că... Da, i-am luat. Nu, nici vorba. Au fost. Nu. Eram la Leningrad. Așa. Și am vorbit vineri. Deci diferența era de 6 ore la ora aia. La... Da, a fost ora. Era de 6 ore cu Leningradul. Da. Cu Moscova era de 8, nu știu ce. Era de 6 ore la Toronto. Și Katinka îmi zice, tată, mâine după amiază, nu știu cum, am un meci de volei important, putare cu tare. Bravo, tată, baftă. Iată așa m-am supărat și am sunat pe ăștia la firmă și am zis vreau bilet dimineață la 6 să fiu la ora 2 la Toronto. Wow. Și ați reușit? La 4 eram pe aeroport, ce mai dormi că vorbeai de sfat. Am urcat în avion, am ajuns, am luat un taxi și m-am dus direct la școală, la sala de sport și mai aveau cât un sfert de oră. M-am dus și m-a văzut în tribună. La tată nu mai, ori joc volei, ori plâng. Așa că am făcut noi și de asta. Păi să știți că lumea se plânge, că nu le ajunge timp, că... Să fie sănătoși. Că sunt să foarte multe sănătoși de făcut. Și pe vremea aia se plângeau. N-ai nicio grijă. Aceiași oameni. Tot ăștia. Mhm. Da? Păi, da... Ia ziceți. Nu vi se făcea rău că nu dormea suficient? Aha. Și luăm o pastilă de aia, îmi dădea Alina. Ia mă, ca să te face bine. Au zis, dar ați suferit vreodată de depresie? Că e boală. Ce? E boala secolului, așa se zice. Păi ca să trebuie să ai timp, n-ai zis tu. Măi, mamă, depresie, așa cum am citit eu în cărțile astea, da, de botanică, sau mă rog, de zoologie, așa, n-am avut. Dar să știi că m-am mai dărâmat așa câteodată. Am mai căzut și eu. Dar din ce motive? Din cauza afacerilor? Nu. Când e prea mult stres, uh-huh, și când ai și multă responsabilitate. Mă, oameni buni. Uite, hai să-ți dau numai un exemplu. Da, vă rog. Draga mea, când știi că ai dat în țară 4.000 de dozatoare și lucrează 12.000 de oameni pentru tine. 12.000. Și tu n-ai loc să întorci, să le trimești ce trebuie, îți spun eu cu ei asta. A, dacă ești atașat business-ului. Da. Dacă ești de moră, mama... Nu te afectează, da. Dar și cum gestionați momentele alea când vă dărâmați?
Cum v-a adus? Plec naibii după acolo 2-3 zile. De regulă, când sunt în România, mă duc la țară, la mine munți. Noi n-am avut colectiv, noi nu știm ce e aia tovarășe. Pământul e același, casa e aceeași, averea e aceeași. Și mă duc acolo și nu vreau eu să știu de nimeni și de nimic. Fac părăiosul și îmi făceam mica două ochiuri și luam câinele de lanț și mă duceam pe gârlă. Și dacă ești pasărabean, că stai, că vorbesc. Eu am da, da, văd că ți și mă duceam, da. Și mă duceam pe gârlă cu câinele și după 3 zile eram canal. Bun. Zoc. Nu mergeți la psiholog? Aoleo, ce să-mi zică mie minciunosul ăla? Du-te, domnule. Păi... Acum am văzut să mă iert, să nu se supere. Fetele psihologele, să nu vă supărați tata. O, mă trebuie. Bă, când le aud cu cumva, o zicea, omul cumva, nu știu ce face cumva, ce vezi, nu. Așa zic, au da, așa zic. Cumva. Cumva. Păi, dar știți că se plătesc bani grei pe terapiile astea la psiholog. Se plătească, dacă au de unde. Păi eu n-am. Cum n-aveți? Pe ce dați banii dumneavoastră? Sau nu am de ăștia de psihologi. Da. Pe ce dați bani? Eu? Da. Hai să spun eu pe ce dau. Pe fete. Astea, limeri. Nu, nu, nu. Astea, astea. Dar nu mi-au mâncat și urechile. Ați investit în fete, dar... Ce ai investit, mă? Bă, jegmândesc! Așa... Dar ce vor? Boșete, pantofi? Ai văzut că știi? Păi dar nu-i normal. Păi normal, normal, dar costă. Păi da, dar ele au și muncit și sunt niște fete extraordinare. Nu, nu. Stai, uite, de exemplu, eu cu asta mare, în afară de zestre și asta, tânătul, de ce ai mai muncit? Păi ce zestre le-ați adunat? Casă. O, câte o casă? Sau mai multe? Nu, câte una. Un cont acolo? Au, lasă-mă cu contul, bă, că au... Nu. Deci la noi nu există bani. Care tata, are mama și nu avem noi, nu. Dar nu, zestre-i zestre. Ok. Dar ea nu mi-a mai cerut cash. Jur că eu, uite, fac cruce iar, eram acum de sărbători toți și la plecare, nu știu, i-am zis, oia, știi câți că... Câți ani are cea mare? Cea mare are cât? 41, habar, n-am, e aici deocamdată. Da. Că acum e itinerant, are galerie în România. Da. Uite, chiar acum vineri, veniți, bă, și voi să mergem aușa la ea, la galerie, la... Nu știu, vernisaj. Okay. Așa. Iar aia altă este, să nu-i spui că este în Los Angeles. Nu, ea stă în Beverly Hills. Aha. Înțelegi? Și era aia de Beverly Hills și pleca. Și eu, mă, ca tăticul, emigrant ăsta, vai de... așa ne privesc ei. Ca pe niște bieți emigranți. Ceea ce și suntem. Ascultă-mă, față de generația asta, jur, suntem niște bieți emigranți. Adică mai mult decât ai mă lasă ce știi tu. Nu depășești. Și am vrut să-i dau niște bani. Și a uitat, a deschis portofelul, tati, am cheș. Asta nu înseamnă că dar are o carte de credit de la noi de acasă. Câți bani ați vrut să-i dați? Poate vreo 400, să nu cresc eu. De ce? Eu de euro? De dolari, atâta. Păi puțin. Păi știu, dar i-am dat la valoarea așa, noastră. Să-și iau un suc pe aeroport. Are card, lasă-o, nu plânge, te implor. Are card. Nu implode. Păi și asta, ce vă jecuneți? Ce vă cer fetele? Poșetuțe, pantofiori, asta. Chestii de genul ăsta. Și dumneavoastră nu vă plac brandurile astea? Dar păi nu mă interesează că ele le iau pe card și eu doar plătesc cardul, nu mai zăpăciți. Dar eu nu știu ce și-au luat. Dar știți că un pantof din ăsta de brand da. Arată într-un fel. Uite acum mi-a arătat fiimea și tot se roagă de mine, nu știu ce, că să-și ia rochie. Da, una-i 3500 și ai în tate ca să nu fac atac de cord. Da. Ia-o. Așa. Vorbește cu măta să plătească ea și eu să nu știu. Dar ce, pentru eveniment, nu? Nu știu, mă, lăsați-mă în pace. Astea au eveniment în fiecare zi. Da, acum, dacă tot vrei să-ți dau lovitura de grație, am o nepoțică. Știu, asta urma să vă întreb. Te vorbești, băi. Cât are acum nepoțică? Un an și două luni. Un an și două luni. Băi, copii. Păi să vedeți deci nepoțica. N-ai văzut. Cum o să vă jemănească? Cred, porul, cred. De mică, zici că e precoce, pe la lume, așa. E, acolo merg banii și mă întrebau atât cineva. Băi, neacurele, ba tale, na, că uite, cu asta, cu asta, brii. Dar ce le dai de ziua ta, de lor, sau de da, Crăciun? Exact. Ce cadouri? De Crăciun, de Paște. Eu nu le am cu ea pantoful, ea gentuța, nu. Eu am făcut ceva. În perioada cea mai bună de cumpărare a aurului, la începutul 2000, da.
nu știu, el prea tineri ca să așa. Eu am prins aurul cu 230, cu 250, cu 270 uncia. Uh-huh. Știți cu cât a ajuns în criză? Cu cât era uncia? Nu, ziceți. Pe 2011, vă spun eu, 1800. Vai, vai, vai. Și cât ați luat mult atunci? Ce înseamnă mult sau nu puțin? Știu. Am luat, mamă! Bun! Așa, am luat! Ce să vă spun? Așa, bravo, câte doamne ajută! Kilograme ați luat? Hey, și atunci eu la copțilele astea și lua asta mică, eu le dau cu tot plăcuță de aia, că n-am luat de ăsta să tai cu bun foaierul. Niște lingouri, așa? Nu, de alea mici. Ok. Dar depinde câte, că dacă ați luat multe... N-am luat poate așa. Nu, mamă. Deci eu am luat de alea de 20 de grame, de o uncie, de 33, de 50 multe, de 100 de grame, de 250 de grame. Și atunci, de Crăciun, ia fă, 100, ia 100, eu am scăpat de ele. Și le adun acolo. Da. Și la bătrânețe. Înțeleg că e una dintre cele mai bune investiții. Să faci. Cea mai bună. Uh-huh. Cea mai bună. Uite, să știți că mie mi-a scăzut, și asta știu toți ai mei, mi-a scăzut interesul pentru imobiliare. Haideți, mă interesează foarte mult acest subiect, dar după publicitate, da, trebuie să luăm o scurtă pauză. Haideți să deschidem cutiile, pentru că în ele se află câte o întrebare. Păi trebuia să fac la mișto, dar nu contează. Nu sunt colecționar de ceasuri, da? Da. Haideți să deschidem și cutia, că mai avem câteva minute. Da, gata, să deschidem și cutia. Deschidem amorului. Cutia amorului, așa. Mamă, cutia roșie. Ce vorbe. Iarăși m-ai prins. Da, așa să te zvâște, mă-l dovinște. Da, am trecut clasă. Hai, noroc.